dragilor! Capul Nord! Nordul pur! Guys, it seems that I'm not the only hitchhiker here in Norway. From Czech Republic. Your name? Martin. Martin. So, guys, hitchhiking is still working. Good luck! Ok, am ieșit din Tromsø cu un localnic și continuăm aventura la autostop. Hi, hi! Nice weather, nice landscape, nice people. She's actually a Sami, right? Yeah, boy baby. Means good day. Today I bought a Sami flag. I want to sew it on my backpack. Oh, that's Yeah. nice. Very good. Cool. You are traveling further north now. You're going up to the Sami The part. Sami, Yeah. You're gonna see some good culture there, especially in Alta. yeah, cool. And thank you so much. How do you say thank you in Sami? Gihtu. Gihtu. Ola Gihtu is thank you very much. Ole Gihtu. Ola Gihtu. Am revenit pe E6, drumul care merge spre nord, care de fapt se numește drumul regelui Olaf. Și de la timp am primit și un cidru, e una din băuturile mele preferate și e de aici, cidru norvegian, de pere. Mulțumesc! Planul e să ajung cu autostopul la Capul Nord și apoi de-a lungul fiordurilor spre sudul Norvegii, să vizitez Oslo. Și soarele, frumosul de el, un cuplu foarte simpatic din Cehia. Am întâlnit azi un autostopist ceh și acum ei din Cehia mi-au spus că m-au văzut și în Tromsø. Bun, am mai avansat, ei merg în Finlanda, sunt în vacanță și m-au lăsat la intersecția între E6 și 8, drumul care duce spre Finlanda și drumul spre nord. Cred că singurul oraș pe care îl voi întâlni este Alta. Băi, soarele ăsta îți dă așa energie. Înțeleg că cu toată depresia din Scandinavia pe timp de iarnă. M-a dus vreo 3-4 km până în Sătuc, orășelul următor, un bătrânel foarte simpatic, o engleză perfectă. Mi-a povestit și cum își făceau casele pe vremuri acoperite cu pământ. Cum vedem și aici, crește iarbă pe acoperiș. Frumos era odată să trăiești așa într-o casă complet făcută din pământ. Am mai avansat un pic în Storslet cu o localnică și un mic orășel aici, mă e vis-a-vis, Frisør, cred că știm ce înseamnă, și e salonul Svetlana. Au ajuns și-a deschis rușii salon în Norvegia. Cei drept în nordul, în Norvegia în general, dar și în nord, sunt de peste tot. Europa de Est, din Balcani, din Asia. Deci da, normal, salariile pe aici mult mai mari, dar și viața foarte scumpă. Ia uitați-vă, e un parc național și cu biserica, ce peisaj! Hiking with Marika from Switzerland. She's also going to Nordkapp. I'm lucky. I'm not the only crazy guy traveling around here. Thank you so much. You're welcome. Positive vibe around here. Reindeer. First time to see? Oh, yeah. Băi, ce peisaj! Pui! No, bună dimineața! Ia uitați, locușorul meu de cort lângă un fiord cu munți și am o mare baftă. Tipa care m-a luat ieri la ocazie merge tot spre Capul Nord. Am pus cortul aici,
Ea a venit cu mașina tocmai din Elveția și doarme în mașină. La câțiva metri ieșia și vom continua împreună. Așa că sunt norocos! Nu o să mai am nevoie de semn. Dar azi sper să ajung aici. Mai sunt, cred că, vreo 400 de km. Rămâneți alături de Smiley Traveler să ajungem aici, în nord. Am ajuns în Alta, un orășel în drum spre Capul Nord și chiar în Alta există un muzeu care face parte din patrimoniul UNESCO, unde poți vedea niște desene în stâncă de vreo 7000 de ani vechime. Eu am mai văzut așa ceva prin Rusia, prin Kazakhstan, Azerbaijan. Dar dacă vreți, biletul costă 130 de coroane, deci cam 13 euro. Multe arată ceva de genul ăsta. Animăluțe, gen elani, reni. Reindeers! Hello guys! Dragilor! Capul Nord! Nordkap, cum spun aici în norvegiană. Am ajuns cu autostopul. Cum toate bazmele, poveștile au așa o morală. A mea e că tot e posibil. Am ajuns cu autostopul Capul Nord, capătul pământului, un capăt al lumii. Dacă acum ceva ani, da, eram în Ushuaia, cel mai sudic oraș din lume, în țara de foc. Am ajuns și la Fistera, după Caminul de Santiago, Cabo da Roca în Portugalia, extremitatea vestică a Europei. Acum, Capul Nord, extremitatea nordică a Europei. Ia că aici. Ce-i drept, o să vă spun un secret. Da, acesta este Capul Nord, dar nu este cel mai nordic punct al Europei continentale, căci la fix vis-a-vis, acolo este de fapt punctul cel mai nordic al Europei și o să vreau să ajung. Nu știu, vreo 9 km de mers pe jos, nu se ajunge cu mașina, dar de ce nu? Și dacă mai vreți încă un secret, aici e de fapt o insulă care se leagă printr-un tunel. Noi am trecut printr-un tunel și un pod mic și dacă astfel fiind o insulă, se spune că n-ar face parte din Europa continentală. Așa că la, nu știu, vreo 100 de kilometri mai încolo ar fi cu adevărat extremitatea continentului Europei nordică. Dar suntem la Capul Nord. Ce bucurie! Da, în drum spre globul pământesc, spre Capul Nord, se trece pe lângă un magazin, un muzeu. La intrare, înainte de parcare, ni s-a spus, dacă vreți să vizitați, costă 300 de coroane. Așa, 300 de coroane îți dai, adică vreo 30 de euro pe un magazin și, nu știu, un mic muzeu. Zic că nu merită. Aici, adevăratul loc pe care trebuie să-l vizităm. Și o zi senină. Sunt nori, dar nu plouă, e o zi frumoasă. Hai, capătul lumii! De aici, înspre Polul Nord, nu se vede nimic. Sunt niște insule care țin tot de Norvegia și
dacă e să ne gândim la, cu adevărat, Europa, nu doar continentală, acolo ar fi punctul cel mai nordic al continentului. Insula se numește Svalbard, am impresia. Am ajuns, dragilor. Capul Nord. Mersi mult de tot că ați vizionat până la capăt, că ați fost alături de mine. Vă mulțumesc tuturor celor abonați, celor care sunteți prima oară aici. Mă puteți susține cu un share dacă v-a plăcut, cu un like. Aștept mesajele voastre, spuneți-mi dacă și voi ați ajuns aici, dacă v-ar plăcea să ajungeți. Băi, am văzut nu doar puteți mai mulți turiști cu caravane, cu motociclete, dar și pe biciclete, fraților. Tot respectul. Dar uite, și un autostopist. Nordul pur. Doar oceanul Arctic. Monumentul copiilor lumii, monument al păcii. Și urmează un drum, să vedem, de vreo oră jumate până la adevărata extremitate continentală nordică a Europei. Și aici sunt destul de multe mașini din astea, camping cars, văzut de prin toată Europa, bineînțeles, norvegieni, dar mulți din Germania, din Austria, și aici vedem parcare Slovenia, Lituania, Cehia, am văzut Italia, Elveția. Hai la drum! Ce zi minunată, ce vreme splendidă! Soarele sus pe cer, cerul e senin și ce vedere, ce priveliște spectaculoasă. Aici e Capul Nord, unde arăt, dar acum mă aflu la câțiva metri mai la nord de Capul Nord, care e considerat în mod eronat extremitatea nordică a Europei. Acesta este de fapt numit, are un nume foarte ciudat, complicat. Ia să vedem noi. Aici o cutiuță cu cartea, un carnețel al vizitatorilor, mă rog, e plin. Se numește Knivskjelodden. Superb, superb. Sunt atât de bucuros. Mă bucur că și voi sunteți alături de mine. Încheiem o zi minunată, încheiem aici vlogul. Vă pup, vă îmbrățișez cu drag de aici de departe, vă aștept și pe voi în îndepărtata Laponie din Norvegia, la Oceanul Arctic.